Yes, sir! Din nou în postă vară, bă, băieții, clipsați de data asta. Hellcat-uri dintre astea nebune. Șosețele în două culori, că de ce nu? Vremea, na, mai mult frig decât cald. Uitați lacul acolo. Urcăm, dăm red line, blue line, black line 2. Nu dăm full nicio tură. Nu știu dacă s-a auzit. Nu dăm nicio tură full. Dăm red line, după aia intrăm pe blue line, după aia intrăm pe black line 2 și la final poate dăm o potecuță. Adică sigur dăm o potecuță, dar na, mai vedem. Hai că ne vedem sus. Ia, red line. Bun. Ne vedem la drum, da? Câte breaking balampuri! E bine că e un pic ud. De frână. Up. Ah. Nice. Pic frig. Breaking bombs! Oh, olha. Ce era să mor?
Am împins un pic ca să-i dau clear. Ce sparte. Și asta. Băi, ce aici. Să nu intru. Să nu intru în noroi. Acum mai dăm un pic de blue și intrăm pe Black Line 2. N-are rost să filmez partea asta că e plictisitoare. Și mă dor mâine grav. Grav. Hai, ne vedem acolo. La Black Line 2. Pe aici intrăm. Stai, nu mă clipsesc, gata. Ia să vedem. Black Line 2. Partea asta e un pic mai sketch așa. Bun, perfect. Și aici grijă că ieri mi-am luat-o. Bun, perfect. Urăsc curba asta. Și asta e de după. Hai că a fost ok. Am rupt mâine rău. Put totul out. Abruptă cu off-camera, îmi place. De asta am uitat. Fain, Black 2. Mai venim. Am dat într-o gramă. Fuck. Bun, puteca, ia să vedem. Sunt pe băiatul ăsta în față, că a zis că îi dă tare rău. Și na, vedem.
pe traseu azi. N-am dat hop aici, ok? Treba că ia prin mijloc, dar n-am luat-o prin mijloc. O iau eu prin mijloc. Ai zis că o ia prin mijloc, dar n-am mai luat-o prin mijloc. Hai, dubla 2. Fuck! O jantă. Fain, mi-a plăcut. A fost bine. Bun, să mergem pe pătăcuță. Bun, lăsăm pe el în față, că e alte line-uri care nu sunt așa tehnice și teoretic și-a mai multă viteză decât mine. El ocolește abrupta, de-aia. Da, e bun. Noi dăm pe abrupta, ne place abrupta. Perfect. Hop. Am prins din urmă. Și se duce la dreapta, eu iau înainte. Bun. Acum pe abrupta asta nașpa. Perfect. Perfect, perfect, perfect. Partea asta îi dă mai ușor un pic. Ok, perfect, am scăpat. Deci aici cea mai urâtă parte, frate. De acum, ciocan. Hop pe la piatra asta. Sus. Jos. Pac. Hop, hop, hop. Ce era? Să mă duc. Perfect. N-am ratat. Bă, e progres pentru mine să pot vorbi în timp ce mă dau pe potecă. Perfect. Partea de viteză acum. Parte de viteză. Am uitat să zic. Băiatul ăsta s-a dus tare în față. Sper. Așa. Ia să vedem partea asta urâtă. Tare e urâtă din partea asta. De acum e gata. E liber. La viteză. Dă-te un pic, te rog. Că veneam și eu fix pe aici.
Gata, ipoteca foarte greu, dar necesită oarecare atenție. What the fuck, vine pe casă. Da, ne vedem data viitoare.